Ciao, sunt Oana de la Savori Urbane și venim cu o nouă rețetă video. Cred că știți deja că ne-am lansat canalul de YouTube pe care vom face în format video toate rețetele îndrăgite de pe Savori Urbane. Dar nu eu le voi găti, ci fiica mea Marlen, care este studentă și ea nu are niciun fel de pregătire în domeniul gastronomic. Mama va fi mereu alături și o va ajuta pe parcurs. Astăzi vom face rețeta de gogoși ca la bunica. Gogoșile alea fenomenale pe care milioane de cititori le-au testat deja. Gogoșile care ies perfect, rotunde, umflate, aerate și înăuntru au loc ca să fie umplute cu gem, cu cremă, cu ce vă place vouă. O las pe Marlen să vă arată cum să fac. Bun, deci din câte ați înțeles, astăzi vom face gogoși, iar pentru că treaba devine un pic mai complicată la ingrediente decât la pâine, e bine să aveți undeva notată, eu am aici printat, fain frumos. Ce avem nevoie de 500 de făină, 350 de lapte, 10 grame drojdie uscată, deci cam un plic și jumătate, 20 de grame de zahăr, de sare, 2 gălbenușuri pe care noi le-am pregătit deja aici, e bine să le aveți deja gata pregătite, 2 plicuri de zahăr vanilat, coja rasă de la o lămâie, 500 ml ulei pentru prăjit pe care le veți vedea mai încolo și, evident, pe lângă niște zahăr pudră pentru decor. Și acum, iarăși vom pune mare parte a ingredientelor în bolul robotului ca să nu murdărim jumătate de bucătărie. Save water. I-am făcut tara și acum vom începe cu laptele. Punem cei 350. Mai și verificăm din când în când. Așa. Urmați de zahăr. Cele 20 de zahăr. E mai simplu. Hai să cam 4 lingurițe, 20 de zahăr, dar putem face așa, stai. Facem tara. Da, mai facem o dată tara. Exact. Și acum cântarul ne va indica zahărul pe care îl pui. Ai pus 6, 12, deci cum ziceam, cam 6, 17 și acum o jumătate mai trebuie până la 20. Perfect. E 20. Da? Da, mai încă un fir. Gata. Așa. Bun, și drojdia. Pe care, deja acum a venit în plicuri, nu mai trebuie să ne chinuim. Un plic și jumătate. Și o punem aici, frumos, în bol. După care luăm și iarăși amestecăm un picuț. Sau totuși de aici, să ne fie și mai comod. Și amestecăm un pic, ca să facă cunoștință toate ingredientele și să se activeze drojdia. Și lăsăm 5 minute. Acum că am așteptat cam 5 minute să se activeze drojdia, urmează să punem gălbenușurile și o parte din făină, respectiv 300 de grame. Acum punem încet, frumos și cu răbdare 300 de făină. Perfect. Iar acum urmează să punem bolul înapoi la robot pentru a frământa luatul timp de 5 minute. Iarăși pe viteză mică la început, ca să nu ne murdărim. Acum că s-a frământat aluatul, îl luăm încă un picuț în fața noastră și vom adăuga sarea, zahărul vanilat, bourbon, cât cuprinde. Așa. 2 plicuri. 2 plicuri și coajă rasă de la o lămâie. O vom rade pe răstoarea cea mai mică și va trebui să avem grijă cât pe cât putem să nu prindem din partea albă de sub coajă, pentru că după aia devine prea amar. Perfect. Și că tot rotim și ne trebuie de la o lămâie. Și că distracție plăcută la ras. Nici nu v-am văzut acolo, uitați. Deci la final așa trebuie să arate lămâia. Coaja în principal să fie dată jos, dar să rămână partea asta albă. Pentru că altfel devine cam amar. Acum curățăm bine răzătoarea, facem tara și adăugăm restul de făină, adică 200 de grame. Cred că cititorii și cei care vizionează clipul o să remarce că nu avem deloc grăsime în acest aluat. Și asta e exact cheia succesului.
Aceste gogoși de la bunica, rețeta Savori Urbane, nu conțin nici unt, nici ulei în aluat. Și o să vedeți cât de grozave ies. La fix. Iar acum ne reîntoarcem cu bolul la prietenului robotul. Și îl mai frământăm pentru încă 5 minute. Iar îl pornim încet. Iar apoi când vedem că nu dă înapoi, că nu bate și nu troncăne, mai dăm un pic mai tare. Acum s-a frământat destul. Încă haideți să vedem ce s-a întâmplat aici. Să vedeți ce fain e când îl ridic. Cum se lasă așa frumos și curge. De fapt, nu prea curge. E cum trebuie. E cum trebuie, da. Cred că haideți să pregătim să îl și punem. Ai poți cu mâna să curăți. Mâna e cea mai bună ustensilă în bucătărie. Altul este unul un picuț lipicios, dar nimic prea. Iar acum urmează să-l aduni în mijlocul bolului, adunăm în mijlocul bolului. De preferat cu o spatulă, că, da, cum am spus, este un pic lipicios, deci va fi problema e că aluatul dospit care rămâne pe pereții vasului se va usca, face... Deci cât putem... crustă, trebuie să-l adunăm la mijloc, cât putem. Cu o spatulă care permite asta, una flexibilă, să adunăm în mijloc și să curățăm de pe pereți și, evident, de pe spatulă. Sau o altă ustensilă foarte valoroasă în bucătărie este un scraper ca și acesta, mai ales unul care este flexibil, pentru că vă permite și mai bine, mult mai bine decât, să zicem, o spatulă, care poate fi uneori destul de putucănoasă, și să fiți siguri că pereții sunt cât se poate de curați, ca să nu fie nici risipă și să nu rămână aluat uscat. Vedeți, mergem mai simplu cu asta, aveți mai mult control. Și nu contează cum arată neapărat deasupra, pentru că nu e ca și cum facem o gogoașă mare în bol. Iar acum, în cazul în care ați murdărit pe mâini, aveți timp să mergeți, vă spălați pe mâini, nu are rost să vă enervați cu mâinile murdare să scoateți folia. De fapt, nu trebuie să vă enervați deloc. Pentru că viitorul este aici. Dacă mai mergeți prin hoteluri, prin cazări, pensiuni, oriunde, luați căștile astea de duș, pentru că merg foarte fain și foarte simplu să le puneți peste bol. Iar acum lăsăm 30 minute la dospit. Aluatul pentru gogoși a dospit. Iar acum e timpul să îi dăm jos casca de duș. Iar acum ne facem loc să înfăinăm masa. Mă pune că trebuie să fie, că doar trebuie să-l întindem. Acum, momentul adevărului. Păi da, a luat-o dospit foarte bine. Văd că e plin de bule. Trebuie să fie destul de moale, dar nu nici foarte moale. Să vedem acum. Ai, fain. Iar trebuie să fim siguri că am curățat castronul. Luăm niște făină, ne punem și nouă și punem un pic și pe aluat. Și îl aplatizăm un pic. Ușor să nu-i deranjăm bulele. Dacă mai trebuie făină pe sucitori, pui foaia să fie cam de 1,5 cm grosime, nu mai subțire. Și mai pune făină pe sucitor. Eventual și pe suprafața aluatului poți să presari, dar știi cum e, nu foarte multă, că făina care pică în ulei uncin se va arde. Și nu ne dorim asta. Cam atât. Foaia are cam 1 cm grosime. Acum pregătim forma care vom tăia și pus niște făină aici prin care să o dăm. Iar acum începem. Și cât mai aproape de margine. Și cât mai aproape unele de altele. Lucrăm cu pierderi minime. Pentru că nu e așa, un aluat refermentat nu mai are aceleași proprietăți cu cel care a fost întins prima dată.
cele mai reușite gogoși întotdeauna din prima tură. Așa că vom încerca să scoatem cât mai multe. Du-te în margine, cât poți din margine. Cât mai aproape, cu atât mai puține pierderi. Acum le vom pune pe un tocător învelit cu plastic ca să nu se lipească, pentru că nu lucrăm cu uleiele până, evident, până când le băgăm la prăjit. Și le transferăm ușor. Facem loc între ele, fără să le stricăm forma pe cât posibil. Acum le vom acoperi cu plastic leger, cam 10 minute până încindem uleiul și până ne ocupăm de restul. Vedem ce facem din ele, le refrământăm și vom vedea. În orice caz nu le aruncăm. Ne apucăm de prăjit, am venit aici, avem o baie de ulei. Trebuie pus destul de mult, pentru că să se facă în baie de ulei, nu se prăjesc numai în 2 fire. Gogoșele le ținem acoperite cu folie, să nu se usuce. Exact. Și că pe măsură ce luăm, le acoperim la loc și le punem în tigaie cu partea de sus în jos. Adică așa. Adică așa. De ce? Pentru că partea de la fund este mai moale. Scuzați-mă, prima oară când eu și cu uleiul încins ne întâlnim. Și continuăm așa cu toate. Și cum ziceam, se pun cu partea de jos în sus pentru că este mult mai moale și permite formarea acelei camere de aer. Uite cum se umflă. Gogoșele ca la bunica sunt gata. Mai trebuie numai să le pudrăm cu zahăr și apoi sunt gata de servire. Da? Ce spui? Cum ți s-a părut? Greu? Nu. Nu. Și eu zic că nu. Ai făcut niște gogoși extraordinare. Bunica ar fi mândră de tine, scumpă. De cât de faine crescute, au inelul auriu. Hai să dăm cum sunt în mijloc. Se rupem una. Ah! Uite aici. Asta e gogoașa perfectă. Cu cameră de aer în mijloc. Numai bună să fie umplută cu gem, creme sau altele. Bravo! Ne vedem la următoarea rețetă. Ciao!